Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă titlul te-a atras sau dacă ai intrat pe acest videoclip, ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine și vreau să vedem ce urmează în viața ta, atenție, pentru următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi acest videoclip. Da? O să vedem din punct de vedere personal, profesional, financiar, dar și surpriza pentru sufletelul tău. Hai să vedem aici ce mesaje are tarot. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Ok, a început citirea. Da? Văd aici că cineva a obosit în legătură cu o nedreptate. Da? Cineva a obosit. Și acum se pare că fie ai luat o decizie, fie este un moment în care te hotărăști să faci doar ceea ce îți place, să respingi tot ceea ce nu îți face bine, însă văd și un moment de dreptate divină. Este un moment în care lucrurile încep să arate total diferit în viața ta, în sufletul tău și ce mi se mai pare interesant este faptul că în acest moment poate vrei să închei un contract, vrei să închei o relație, însă această idee de a lăsa în urmă niște lucruri mai puțin plăcute, da, e foarte intensă aici. Turnul vine cu niște evenimente total neașteptate în viața ta, care probabil se petrec în acest moment, dar în același timp eu simt că e un moment în care arăți lumii ceea ce ești. Arăți lumii fix așa cum ești tu. Avem aici o 6 de monede, ceea ce înseamnă că în trecutul apropiat poate ai primit un cadou sau ai făcut niște cumpărături pentru sufletul tău și mai văd aici pe cineva care încearcă să mulțumească două persoane. Încearcă să se împartă așa între două direcții. Și hai să vedem ce urmează. Spânzuratul, o legătură cu zodia Pești, dar și un moment aici de izolare. O pauză într-o relație, un sacrificiu pe care cineva îl face. Hai să vedem despre ce este vorba și vreau să încep cu 6 de monede. Da? 6 de monede, uite, vine cu o regină de spade și cu 2 de monede. Ei, cineva aici se pare că a avut pretenții. Sau poate tu ai pretenții. Da? E atitudine. O legătură văd cu zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Se clarifică aici, în acest moment, ceva într-o relație, într-o prietenie, într-o colaborare, undeva anume. Da? E cineva care a zis, gata, mi-am conștientizat valoarea, știu cine sunt, știu ce-i cu viața mea și mai departe vreau să fac doar ceea ce simt, doar ceea ce îmi place. E ca și cum ai luat decizia să investești în tine în acest moment. Să vedem spânzuratul ăsta ce aduce, că el vine cu blocaje și vine cu un moment în care începi să vezi altfel realitate. Marele preot, o legătură cu zodia Taur. Deci aici poate să fie un moment de credință. Deci în viitorul apropiat văd eu că poți să ai parte de o conștientizare foarte puternică privind planul divin, privind o relație și poate chiar o discuție cu un părinte sau cu o persoană dragă ție te-ar putea ajuta foarte, foarte mult. Mai vreau o carte. A ieșit 10 de spade, deci ei se poate hotărâ un sfârșit. Acum, eu simt și energie de o oarecare suferință. Fie te hotărăști să închizi relația ta, fie te hotărăști să ieși dintr-o poveste toxică. Sau cineva se desparte, se separă. Ia să vedem. Am întrebat ce e cu 10-le astea de spade. Cavalerul de spade, deci aici pe neașteptate cineva reacționează într-un mod dur. 6 de cupe, luna, o legătură din nou cu zodia Pești, dar și cu un copil sau cu o persoană mai tânără. E o persoană de prin trecutul tău. Da? Mi se pare interesant faptul că aici e clar că va avea loc o discuție, se va lua o decizie foarte puternică, foarte importantă. Da? Uite, Marea Preoteasă și cu Asul de Spade.
Poate e ceva din subconștientul tău care abia acum iese la suprafață. Hai să vedem. Da, unii puteți să aflați de un cuplu din jurul vostru care are probleme sau dacă sunteți într-o relație de cuplu, ei, uite, acolo pot apărea niște vești surprinzătoare. Pot fi niște discuții de genul, închidem relația, trecem la nivelul următor sau pur și simplu eu simt că revine ceva din trecut. Ia uite, intrigi între femei îmi apare. Intrigi între femei. Mai vreau o carte. Deci în viitorul apropiat mi-apare o discuție puțin în contradictoriu sau o discuție puțin agitată, da? Legată de casă, legată de familie. Dar și cineva care dorește să te revadă. Da? Deci în viitorul apropiat, aici văd că cineva o să vrea să te revadă. Și aici vor fi tot felul de discuții ciudate. Văd un bărbat, o pagubă, o relație și o ceartă. Deci pot fi discuții de genul. Hai să ne separăm, hai să... Deci aici mi-apare clar o întâlnire sau o conversație. Bun, avem Marea Preoteasă. Poate ești într-o perioadă în care ești mai secretos din punct de vedere financiar sau la muncă nu vrei să spui multe lucruri, ții multe chestiuni pentru tine. Poate ești într-o perioadă în care vrei să te dezvolți din punct de vedere profesional. Ești foarte misterios. Da? Ești foarte misterios. Ce urmează e puterea, o legătură cu zodia Leu, dar și un fel de confruntare aici care apare. Poate să fie un moment în care primești un răspuns pozitiv, da? Un răspuns care ție îți dă energie, îți dă putere. De asemenea, văd clar aici și un moment în care vei reuși să învingi un anumit obstacol. Deci aici pe muncă poate să fie o confruntare, da? Poate o discuție cu cineva. E o discuție care ține de bani pentru unii sau o discuție pur și simplu la muncă. Poate trebuie să investești în ceva ce te pasionează. Hai să vedem Marea Preoteasă. Moartea. Deci tu în momentul ăsta treci printr-un moment de transformări, da? Schimbări majore care apar. Ia să vedem. Moartea. 8 de bâte. Aștepți un răspuns aici sau poate ai contactat pe cineva. E ca și cum te-ai pus pe schimbări, vrei să schimbi ceva în rutina ta zilnică, în planul financiar, în modul de a investi banii și lucrurile astea parcă le ții în secret. Hai să vedem puterea. Ok. Puterea, uite, a venit cu 8 de monede și a mai sărit o carte. Ia să vedem. Ia uite, 4 de cupe. Aici poate să fie un moment în care te afunzi în muncă. Te afunzi în muncă și zici vreau să lucrez cu mine. Sau aici poate să apară o veste care nu prea îți place în legătură cu munca. 5 de monede. Da, poate să fie aici și o problemă de sănătate a cuiva de care afli. Sau în moment în care ai curajul să abandonezi ceva ce nu-ți mai place. Uite, dacă ai probleme din punct de vedere profesional, uite, acolo poți să te apuci să comunici exact și să spui asta îmi place, asta nu-mi place. Regele de bâte. O legătură cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Eu simt aici că viața privată parcă influențează foarte mult partea aceasta profesională. Unii parcă aveți niște discuții aici legate și de bani în cuplu, da? Poate vreți să construiți ceva împreună, vreți să cumpărați ceva împreună. Să vedem surpriza. Surpriza e Marele Preot, deci are legătură cu partea privată, cu viața privată. Un profesor, un mentor sau o persoană pe care tu o respecti foarte mult. Și 6 de spade. Deci surpriza este că cineva ia o hotărâre importantă în legătură cu un drum. Văd aici o persoană înțeleaptă, sigură pe ea,
care vine către tine. Hai să vedem Marele Preot despre ce vorbește. Marele Preot. 4 de monede. Deci surpriza este din partea unei persoane care este foarte hotărâtă. Este o persoană puțin posesivă. Cineva care are nevoie de o siguranță, da? Și cineva care zice, uite, gata, dau la spate, da? Minciuna sau las în spate minciuna, amânarea, lucrurile neserioase. Și să vedem, Marele Preot. Șapte de spade. Da? Deci persoana asta e foarte hotărâtă aici. Mai vreau o carte cu Marele Preot ăsta. 2 de bâte. Deci, cineva de la distanță aici îți poate da o veste sau poate să fie cineva care a luat o decizie și care vine să-ți spună. Da? Am zis îndrăgostiții. Uite, îndrăgostiții în legătură cu 6 de spade. Deci cineva se simte atras de tine, vine către tine, vrea să-ți fie alături. Trei de bâte. Deci o primă victorie, o primă bucurie și un drum scurt pe care cineva îl face către tine. Uite, pentru că vrea să vă revedeți, vrea să discutați. Nouă de monede. Da? Surpriza totuși este de la cineva care vine către tine, vine victorios, uite, ia o decizie, se simte împlinit, mulțumit, liniștit. Hai să vedem și tarotul meu ce zice cu surpriza asta. Pentru cei aflați într-o relație, aici, uite, poate să fie, nu știu, o atitudine foarte bună, foarte frumoasă a partenerului care să te surprindă. Pentru alții poate să fie o discuție cu o persoană pe care o respectați foarte mult și care să vă deschidă mintea. Surpriza, uite, ține de un bărbat în vârstă sau un bărbat matur, da? Cineva care e înlăcrimat, e supărat. Sau poate tu ai lacrimile astea pentru acest om. Hai să vedem. Avem așa, bani mulți, surpriză și proces și judecată. Deci, surpriza poate să fie și legată de zona juridică, deci poate așteptați un răspuns de acolo. Pentru unii poate să fie și un fel de cerere în căsătorie. Da? E o veste rea, dar care reprezintă realizarea dorințelor. Deci în sfârșit poate ceva se clarifică. Da? Persoana asta poate trece printr-o suferință și vine și îți spune. Aici poate să fie și un fel de ceartă. În legătură cu un blocaj. Eu cred că aici, repet, deci tu primești o ofertă, primești o propunere. Poate este o întâlnire cu un prieten sau cu cineva din familie. Și în cadrul acestei întâlniri, eu văd, uite, multă pasiune, multă încredere, lucrurile se rezolvă ca prin minune. Să vedem ce zice oracolul ăsta. Ia uite, oracolul zice despre ceva ce este foarte valoros, da? Ceva ce este și ascuns. Și o schimbare, puritate. Da? Cineva poate conștientizează care ți este valoarea. Sau e posibil ca tu să conștientizezi care ți este valoarea și atunci să iei niște decizii importante pentru tine. Și am întrebat în legătură cu ce și mi-a ieșit aici soția, angajamentul, mireasa. Da, pentru unii să știți că pot fi discuții de genul acesta. Da?
Și e ceva ce se mișcă încet. Ceva ce este protejat. O iubire magică văd aici, o atracție foarte puternică. Uite, o atracție foarte puternică. Mai luăm un mesaj din partea acestui oracol. Deci mi se accentuează acest mesaj cum că aici va fi vorba despre o discuție foarte serioasă cu cineva. Uite, parcă e o nouă persoană, cineva care se valorifică mai mult. Avem un copil, o persoană inocentă, cineva care crește din punct de vedere spiritual și de asemenea avem și pe cineva care se valorifică foarte mult. Și din nou mi-a ieșit pasiune. Deci, nu știu, poate cunoști pe cineva, apare cineva nou în viața ta, poate să fie și asta. Pentru că, uite, mi-apare un cadou cu bani mulți. Pentru unii poate răspunsul, știu eu, ține de muncă, ține de planul profesional. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile și nu uita că dacă dorești o analiză pentru sufletelul tău, intră pe aplicația Cristina Zurba Tarot, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Ai toate informațiile acolo, te aștept cu drag oricând ai nevoie de o ghidare. Acum avem funcții noi, poți să vezi și ce gândește, ce simte și ce face celălalt, poți să vezi și o citire de viitor și citatul motivațional, ora și stai aproape că urmează o îmbunătățire, mai urmează funcții noi. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc încă o dată că mi-ai rămas alături și să ne revedem cu bine și data viitoare, o zi sau o seară cât mai frumoasă îți doresc.